Hai noroc și bine te-am găsit la un nou episod din seria de partide pierdute. Hai să-i dăm bătaie direct. Ca să-ți captez atenția, o să intru direct în partidă și ca să-ți zic direct să rezolv o problemă pentru fiecare videoclip. Eu eram cu negru aici și aici am cedat. Cum să nu ajungi în situația asta când joci împotriva unui maestru internațional pe scurt? Și hai să-i dăm bătaie direct, că să nu mai pierdem timp. Așa o să fie și videoclipurile mai scurte. Poți să mă vezi în dreapta jos, sper că se vede bine în oglindă sau în partea asta. Doar ca să mă prezint repede înainte să dau drumul la mutări. Dacă ești nou pe canal, mă numesc Venețeanu Mihai, am 23 de ani, acum stau în Cluj, logic că sunt din România, sunt șahist și sunt și antrenor de șah, am elo la clasic, probabil că te întreb cât de bun sunt, am 2100 în momentul de față, iar pe internet am 2500. Așa că hai să-i dăm bătaie. Și orice fel de întrebare poți să-mi scrii în comentarii mai jos. Hai să-i dăm bătaie. Aici jucam o partidă, un turneu la Brăila în 2022, deci acum 3 ani de zile, împotriva unui maestru internațional pe nume Dobre Claudiu. El era cu albu, iar eu cu negru. Hai să începem. Deci mi-a jucat C4, deschiderea engleză. Și, de fapt, hai să mai zic încă câteva chestii, că am zis că de acum o să rezolv o problemă. Fac videoclipurile, încerc să le fac mai calitative și să le fac cu scop. Ce problemă vreau să rezolv? Păi o să vezi din partidă și care e treaba și o să vezi ce s-a întâmplat pe scurt, așa ca un mini spoiler. Am mutat de prea multe ori cu dama, am uitat teoria, deci nu te baza prea mult pe teoria din deschide. Deci C4, deschiderea engleză, cal F6. Vreau să-mi scot calul și să controlez centru. Cal F3 și uite, dacă vrei să joci fianchetto G6 pe partea stângă și să scoți piesele repede și să faci rocada, dar bine, dacă vrei să combini cu Grunfeld, dacă aici făceai rocada, după aia intrai în Indiana regelui, permiteai E4. Și de asta cumva Grunfeld nu-i permite E4 direct sau îi dă oportunitatea să bată și după aia să joace E4 și asta se știe că na, negru cedează centru ca să facă rocada și să-și dezvolte piesele armonios și după aia să atace centrul de la distanță. Da? Ca un aruncător cu flăcări, ca o rachetă de la distanță. Nu corp la corp, nu box. Box ar fi, box ar fi dacă s-ar juca ceva solid, de exemplu, chiar poate să joace și ceva de genul ăsta. Ar fi, adică corp la corp, dacă are sens. În fine, deci el nu mi-a acceptat să-mi captureze și joacă varianta cu nebun F4, unde așa trebuie să răspunzi, faci rocada mică, el împinge pionul ca să-și întărească centru și observ că acum o să încerc să fac videoclipurile pentru cineva candidat. Îmi imaginez că se uită cineva între 12 ani și 20 de ani, deci dacă vrei să progresezi la șah, ăsta e videoclipul pentru tine. Și am întărit centru și noi natural cu negru vrem să atacăm centru, pion la C5 și, na, fiindcă mi-am dus regele în siguranță, acum sunt pregătit să lupt în centru. Să lupt în centru, aici sau chiar și mai extins centru. Hai să fac și altă culoare. Da, să lupt pe aria asta și să-mi scot piesele, calul, dama, nebunul pe F5, să vină calul pe E4, să deschid nebunul ăsta. Știu că sunt multe săgeți, dar sper că mai urmări și sper că are logică, are sens. Dacă nu are sens, lasă un comentariu mai jos și o să-ți răspund eu ce întrebare ai. De la C5. Probabil că te întrebi de ce nu joacă nebune 2, de ce nu grăbește dezvoltarea să facă rocada mică, să-și ducă regele imediat în siguranță. E bine, asta este într-un fel o greșeală, o inexactitate, pentru că el trebuie să aibă grijă de centru. Eu odată ce am împins la C5 observ că practic pionul ăsta nu e apărat de nimeni și îl invit să captureze. Dar după aia o să încerc să-l recuperez. Ideea e ca să-ți răspund la întrebare dacă joacă nebune 2, eu pur și simplu aș captura și după aia aș juca cal C6 ca să nu mai mi-atârne pionul. Acum scot calul. Ideea e că întâi am împins pionul, da? Întâi am împins pionul la C5, nu am jucat cal C6 direct ca să blochez pionul. Deci atac centru, da? Și după aia dacă joacă nebune 2, bat cal C6 și dacă face și rocada mică, pot să joc și nebun F5 și nebun G4, să-i atac centru și cam asta vreau să fac. Eu m-am grăbit cu dezvoltarea și acum vreau să câștig niște pioni. Sau vreau să aduc piesele în joc și să pun presiune. La el pionul o să-i atârne, în timp ce, după cum observi, pionul meu este mai în spate, deci nu este o țintă momentan, nu este vulnerabil. În timp ce centrul lui poate deveni vulnerabil. Deci asta e toată ideea deschiderii Grunfeld. Deci de ea la C5, da? Printre cele mai bune mutări, dama A5 ca să recuperezi pionul, să-i legi calul, să pregătești cale 4 și dama nu jucase deloc. Deci are sens și în același timp pregătim să venim și cu tura. Da? Facem loc și pentru ea. Tur la C1 să
mute și el tura, să protejeze toată coloana C, inclusiv calul. Și acum nu știu exact dacă există cale 4. Există, se vede că e cu mov, deci probabil există cale 4 drept teorie. Care e ideea? Că mai aducem 2 atacatori, în timp ce el are doar și noi o să avem 3 și el are doar 2. Deci vrem să câștigăm un pion sau mai mult să atacăm regele. Că regele este cel pe care îl pândim. Dar eu am jucat dea la C4, nebunia la C4 și dama ea la C5, pur și simplu să schimb pion și să-mi recuperez materialul, nebun B3 și cal C6. Știu că nu avea nimic să plece din cal pentru că oriunde ar pleca, de exemplu, cal D5 să deschidă tura. Scuze, nu asta voiam să arăt. Voiam să arăt că pot să dau un șah, că regele e în centru și pot să scap, să mă feresc. Deci face rocada, natural, protejează regele, fuge cu el și după aia amenință să plece din cal. Deci și eu eschivez, plec din damă. Și o să vezi tema asta recurentă că am mutat dama de prea multe ori. Pion la H3 să-mi împiedice nebunul să nu se dezvolte. Acum pot să duc la F5 ceea ce am și făcut, că altundeva nu prea are sens. Și vreau să mut nebunul pentru că nu a jucat deloc și vreau să conectez turele. Iar la E6 o să-mi bată și îmi strică pionii, la D7 e prea pasiv, deci la F5 e cel mai logic. Dama E2 și cale 4. De ce mut calul pentru a doua oară și nu joc tuner la D8? Probabil de aiurit, de naiv. Nu, glumesc. Pentru că dacă a jucat tuner la D8, E4, asta amenința el când îmi pleca cu dama, mi-atac, are două apărări și câștigă timp, câștigă tempo. Da, și după aia amenință să-l împingă și mai mult mai în față pionul și să-mi atace calul și stau rău. Deci cale 4 să schimb niște piese, să-l împiedic cu pion la E4, să deschid nebunul, dragonul, da? Bătaie, bătaie, ok? Turner la D1, aduce și ultima piesă în joc, el, și ar trebui să fac și eu același lucru, asta m-am gândit, dar nu a fost bine. Și poți să pui pauză la videoclip și să găsești cea mai bună mutare dacă n-ai tras cu ochiul în partea dreaptă. Timpul a expirat, dacă ai găsit-o sau măcar ai depus efort pentru negru, dacă ai scris-o și jos în comentariu, felicitări, dacă nu, mai acum poți să pui pauză, gata? Dacă nu ai reușit, asta este, timpul a trecut, damă la H5, asta trebuia să joc și eu uitasem teoria aici, deci o lecție din partida asta, nu te baza prea mult pe teoria din deschide sau repet-o dacă joci o linie peioasă ca asta. Și cum o repeți? Că o tocești, o repeți. Eu mai repetam teoria în deschideri, dar cel mai bine ca să înveți ceva, ori îi explici cuiva, ori o joci. Deci nu aveam experiență, n-am jucat, pentru prima oară când am jucat varianta asta, așa de amănunțit, observ că e mutarea 15 de la Svidler și e clar că vreau să-i bat calul, să bat calul și după aia să schimb damele, să stric structura de pioni și cam asta. Problema e, o să vezi ce se întâmplă la turna de 8, problema la turnev la D8 e că are nebun F7. Și după aia, dacă bat cu regele, cal G5 și furculiță și mi-a nebunul. Deci câștigă un pion. Și eu asta voiam să joc cu tura asta. Și am jucat turna de 8, dar să vezi care e problema, că schimbă și nu pot să bat cu tura, ceea ce aș vrea să fac, că dama deja stă bine aici. Și, da, deci nu pot să bat cu tura din același motiv pentru că are nebunia la F7 și își recuperează piesa. Deci am bătut cu dama, am fost nevoit și acum câștigă coloana liberă. De asta turn A de 8 a fost o greșeală. Și aici probabil trebuia pur și simplu să plec din damă. Engine nu chiar îmi recomandă dama 8, care e ciudată. Dar eu am jucat nebunia la F3 întâi, dama la F3 și dama B6 acum. Probabil am scăpat de nebun ca să nu mi-l atace. Dar dama E4 și centralizează piesele, dama e activă, are perechea de nebuni, are tura pe coloană deschisă, albul stă mai bine. Damă C5, ideea e aici că vrea să mă invite să iau un pion. Dar dacă aș veni să iau pionul ăsta, oare nu vrea nebun H6 sau ceva? Sau vrea să intre cu tura? Așa mi-am imaginat că vrea să intre cu tura, dar trebuia să-i accept provocarea. Trebuia să-i accept provocarea pentru că nu e nimic clar imediat. Nu este clar imediat ce vrea să facă. Poate o să vină cu nebunul să-mi ia calul și după aia să bată aici. Sau ceva, poate nebun C7 de asemenea amenință chestii. Dar trebuia să accept provocarea. Trebuia să iau pionul. Nu știu, m-aș întoarce înapoi, nebun F6 și aș vedea ce se întâmplă mai departe. Eu am jucat damă C5 ca să fiu mai activ, să fiu mai centralizat. Turn la D7 și acum se vede clar că e nasol, că dacă iau pionul acum deja mi-atacă pionul pe B7. Amenință turnea la B7 și mai mult încă o dată cu dama, nu-ți dorește așa ceva, două mutări de damă, în timp ce el și-a activat tura, acum pune și damele la schimb, dacă ar fi să schimb, probabil ar fi mai bine, că dama lui era prea activă, dar cum apăr pe B7? Ai probleme cronice.
nu știu, ca la 5 sau pion la B6, ce faci aici? Schimbi pe B2? Nici nu zice. Engine nu zice turn la D8 și la turn la B7, care e șmecheria? Ca la 5, că să fac un atac dublu și trebuie să joace turn B4 sau turn C7, probabil că bat și bat pe B2. Deci trebuia pur și simplu să las să-mi ia pionul pe B7 să fie ca un pion otrăvit. Și aici aș ține remiza. Bine, mai am probleme cu regele și ar trebui să joc H5, rege H6. Rege H7, scuze. În fine, după damă C4 am fost încăpățânat, deci nu fi încăpățânat, a treia mutare cu dama, damă D5, a patra mutare cu dama, damă B1 șah și pion la E6, dar deja am multe slăbiciuni, el are toate piesele active, în timp ce tura mea nu face nimic, calul este un pic cam spectator, nebunul este activ, dar nu face ceva concret, nu atacă, atacă un pion și dama, sunt foarte haotice. Ia să fac cu roșu. Sunt foarte haotice piesele, adică sunt necoordonate, sunt așa dispersate, sunt străine, sunt foarte străine piesele lui, piesele negre. Din ce piesele lui, piesele albe, sunt coordonate, sunt ca o echipă, ca la fotbal, echipa albă, cum le zic elevilor mei. Bun, și mai departe, A6, bine că mi-am adus aminte că am o lecție de șah în curând, deci să termin videoclipul. Aici A6, dama aia la B7, mi-a luat un pion, îi atac dama, atac și nebunul, practic îl invit să-mi ia și aici, dacă mi-ar lua, clar că aș lua nebunul și după aia aș vrea să iau aici, cu atac dublu și să sper la, nu știu, contraatac, la o remiză, chestii. Dar el a jucat foarte bine dama C7, unde are presiune enormă. Acum probabil ar trebui să iau nebunul și să sper la ceva. În același timp amenință și nebun de 6, de exemplu, bătaie, bătaie și dacă bat aici, nebun de 6, de exemplu, și după ce plec din tură undeva, tura aia la F7 și stau foarte rău, foarte, foarte, foarte rău. Ceva de genul s-a întâmplat și în partidă. Eu în loc să iau nebunul ceea ce ar fi trebuit, am jucat pion la E5 și mai rău, oribil. El a jucat turnea la F7 și aici am cedat pentru că mi-amenință, bătaie pe G7, nebunul e deschis și amenință să dea un șah prin descoperire, amenință capturări și e GG, pur și simplu e GG. Am cedat și s-a terminat partida. Deci asta a fost meciul, asta a fost runda numărul 5 de la Brăila și acum hai să fac imaginea mare și să termin videoclipul. Deci mai scurt, aproape 13 minute înregistrate. Eu am fost Mihai azi, sper că ți-a plăcut. Ce lecții învățăm din ziua de azi? Încearcă să ai piesele coordonate, încearcă să fii pregătit cu deschiderea să o joci și să știi ceea ce faci. Ai curaj, când joci, și când joci cu maestru, ai observat că eu aveam curaj să joc o linie tăioasă, dar ai grijă să știi ce faci. Și nu te ambala, să nu ai emoții. Încearcă să treci peste emoții, încearcă să strângi din dinți și să joci la câștig, efectiv. Să muți un pic mai repede, joacă încrezător, că dacă pierzi nu e un capăt de lume. Observ că am pierdut și totuși postez videoclipul, analizez, poate mă fac de râs, poate e rușinos, dar nu-mi pasă, efectiv. Dacă, uite, 3 lecții, 3 chestii, dacă ajut pe cineva, măcar pe unul, un singur om să învețe ceva din video-ul ăsta, deja mi-am îndeplinit misiunea. Ok, deci astea și na. Și dacă ți-a plăcut, consideră să dai un subscribe dacă ești nou pe canal și să împărtășești cu prietenii tăi, ori prin ViewGrai, oricum vrei tu. Așa cum ai găsit valoare, ai găsit ceva de calitate, încearcă să răsplătești videoclipul ăsta și o să las în descriere mai jos dacă te interesează o provocare de 6 săptămâni complet gratuită de 6 săptămâni, ai link mai jos și poți să vezi iarăși complet gratis un studiu de caz cum am ajuns de la ELO 1400 la 2100 la șah clasic în 8 ani de zile. Mulțumesc pentru vizionare, eu am fost Mihai și ne vedem data viitoare. La revedere, pa, pa, ai grijă de tine, ceau!